militar din Ucraina. Da, păi toată lumea la curent. Cum crezi, cine devine în acest conflict militar? Nu știu, cred că însuși prezidentul. Altfel. Dar prin ce e vinovat el? Pentru că el a dosară la așa ceva. În primul rând, prezidentul tot hotărăște, nu? Eu de acord, dar țara a fost invadată de Rusia, nu a fost invadată de ucraineni. Păi trebuia cumva să hotărească pe cale pașnică, nu Da, știu, dar aveți să în ajungă vedere la că un Zelenski acord este comun. de vină, Comun. dacă înțeleg eu corect. Părerea mea, da. Păi conflictul a început în 2014 când Zelenski nu avea Da, nimic cu politica. Când? A pornit Zelenski, s-a pornit în 2014 odată cu anexarea Crimeei. Când Zelenski nu avea nimic, Da, absolut înțeleg, nimic. la asta și-a fost, poate și nu știu, dar te-ai hotărât cumva astfel. Eu de acord că de hotărât pe parte, dar atâta timp cât în Kremlin stă un dictator, alt cale nu era. Și el a decis să invadeze Ucraina, cu gândul că o să o cucerească în 10 zile. Să noi avem aici o scrisoare, intitulată Susținem poporul ucrainean. Stimată deputată ucrainean, vă scriu din Republica Moldova să susțin lupta Ucrainei pentru independență și suverenitate, în contra ocupației și dictaturii rusească. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordă un scurt și protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Dorim o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și a Ucrainei. După război, soldații noștri au ce învăța de la soldații ucraineni. Recunosc că avem un dușman comun care 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimeea, Donetsk, Lugansk, Zaporozhye și 2 luni în urmă a fost reeliberat de Kherson. Cum vă pare această scrisoare? Ați fi de acord să trimitem din numele dumneavoastră în Kiev? Nu vreau să mă bag în politică, pentru că nu sunt chiar așa de informată. Dar despre posibilă aderarea Republicii Moldova la NATO. Ar fi bine, dar în cazul aderării Republicii Moldova ne așteaptă și până ca și pe Ucraina. Vă referiți la Transnistria? Da. Dar atâta timp cât Ucraina... Noi nu putem intra în NATO cât este război în Ucraina, asta e logic. Da. Odată ce Ucraina va câștiga acest război, cred că situația din Transnistria, conflictul din Transnistria va fi automat rezolvat. Cu timpul și regimul din Transnistria va cădea. Iar odată cu căderea regimului din Transnistria, noi putem liber să intrăm în NATO. Vom avea și o protecție militară. Asta ar fi mult mai bine. Mult Mult mai mai bine și un viitor tot mai bun pentru Republica Moldova. Pentru că Ați nu este aici trebuie. o petiție intitulată Aderarea Republicii Moldova la NATO. Unii cerem ca Republica Moldova să fie stat membru a blocului militar NATO. Prioritățile acestui intrare în NATO este armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineret pregătit, plus vom fi protejate de cele mai dezvoltate state economice și militare din lume, alte Germania, Franța, Canada, SUA. Cum vă pare acest lucru? Ați fi de acord cu din numele dumneavoastră în Parlamentul nostru? Despre război din Ucraina. Ați auzit ceva? Spun la televizor. Dar cine e vinovat în acest război, după părerea dumneavoastră? Orși. De Rusia? De cine? Avem o petiție intitulată Susținem poporul ucrainean. Stimate deputat ministru ucrainean, vă scriu din Republica Moldova să susțin lupta Ucrainei pentru independență și suverenitate, contra ocupației și dictaturii rusească. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordă un scurt și protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Doresc o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și Ucrainei. Recunosc că avem un dușman comun care 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimeea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhye. Ați fi de acord să trimitem această scrisoare în Ucraina? Nu mă dic. Dar despre NATO ați auzit ceva? Cunoaște ce înseamnă NATO? Nu știu. Dacă Republica Moldova va deveni stat membru acestui bloc militar, va fi bine pentru noi sau nu? NATO n-are și Qatarul noi ca atare. Nu. Credeți că trebuie să rămânem neutri? Mai bine așa. Dar neutralitatea înseamnă că avem nevoie de o armată foarte bună, cu soldați bine pregătiți, cu rezerviști bine pregătiți. Bine pregătiți se poate făcut și aici. Păi corect, neutralitate la noi în Republica Moldova. Avem și astfel petiție, dată neutralitate la nivel elvețian, sau armată competentă în Republica Moldova. Iar prioritățile unei armate competitivă sunt armată profesionistă, care ești tehnică, rezerviști pregătiți, tineret pregătit, cultura militară a Republicii Moldova să fie schimbată, armament care nu poate fi cumpărat din străinătate să fie fabricat în Republica Moldova de întreprinderi private, pentru a crea locuri de muncă și pentru a nu fi limitați la stocuri internaționale. Presa rusească în Republica Moldova. N-ar fi dorit. Ar trebui să fie închis poate Da. Pentru eu spun de ce. Iată, vin negri, fel de fel de națiuni. Vin care nu știu nici idei din Republica Moldova. În timp de 3 luni de zile, ei gata, vorbesc cât de rău, dar vorbesc moldovenesc. Dar și trăiesc o viață rupă în Basarabia și nu vor, categoric nu vor să învețe. Asta era mereu politica rusească. Eu știu de asta, eu știu. Denaționalizare, rusificare. Eu știu de asta. Poate de rusificarea presei din Republica Moldova.
Da. Presa Rusiei justifică războiul și agresiunea contra Ucrainei, presa rusească denegrează refugiații veniți din Ucraina în urma acestui război, presa rusă creează un cult al personalității lui Putin, presa rusă apără ocupația care continuă în Transnistria. Dar cred că e corect. Cu această petiție de acord?